Domnule Dragomir, a doua achitare. Vă surprinde, știu că ați pledat până în ultimul moment nevinovat și noastră și domnul Mircea Sandu, însă aveați în spate acea sentință de la Fontrean cu suspendare, DNA-ul ceruse pedepse maxime. Sincer, v-ați așteptat să scăpați nepedepsit sau achitat mai exact? Dom'le, s-au schimbat multe în țară. Ca să-mi trag lacrimile. Nu poți să te duci la pușcărie, dom'le, nevinovat. Mi-au făcut 3 procese. Niște înșenări. Cum, dom'le, am votat? Am votat democratic și să-mi dea pușcărie și bani de plătit aiurea. Deci, am avut noroc de un complet care a plecat asupra dosarului și au fost judecători care au învățat mai bine decât mine regulamentele și statutele Federației și ale Ligii Profesioniste de Fotbal. Și de asta e nevoie în România de judecători care să plece asupra dosarului, pentru că altfel în sport sunt asemenea probleme în care nu le pricepi nici după 10-15 ani de lucrat în sport. Eram sigur că dacă sunt nevinovat nu mă pot duce la pușcărie. Nu mă pot, cum să existe un asemenea prejudiciu în care niciun contract al jucătorilor nu era înregistrat în contabilitate și să plătești ceva pe așa ceva. Este imposibil. Este imposibil. Deci n-am avut absolut nicio vină. În 3 procese sunt în care n-am nicio tangență cu vinovăția. Nimic, nimic, nimic. A fost tensiune mare de dimineață, mai ales că era din start se vedea că e ultima amânare. Sincer, ce simțeai dimineața când te-ai trezit? Ce să mă trezi, domnule, n-am dormit un minut, am 22 cu 12 tensiune. Cum să nu stai în... Oricât ești de tare, când vezi că vine un procuror și cere 10 ani fără să faci nimic. Ce țară este asta? Stau și mă gândesc. Ce judecătoare e aia care mi-a dat 7 ani fără să fiu implicat în ceva? Numai la asta stau și mă gândesc noaptea. Sunt alb tot, simt că mor zilnic, dar mă țin tare pentru că mă simt nevinovat.